Într-o lume în care tehnologia și cunoștințele despre univers se extind cu rapiditate, omenirea își îndreaptă atenția și spre alte planete care ar putea fi colonizate pe viitor. Marte, planeta roșie din vecinătatea noastră cosmică, a devenit un obiectiv central al cercetărilor spațiale. Motivația colonizării lui Marte se întrepătrunde cu o combinație unică de explorare științifică, asigurare a supraviețuirii umane și expansiune a frontierei spațiale. În drumul său pentru a descifra misterul originilor noastre și a găsi semne de viață în univers, omenirea și-a îndreptat privirea către Marte cu speranța de a găsi răspunsuri la întrebări fundamentale. Marte oferă o fereastră în timpul primordial al sistemului solar și poate conține indicii prețioase despre condițiile care au făcut posibilă apariția vieții. Cercetările anterioare au adus indicii că Marte ar fi avut o atmosferă mai densă și apă lichidă pe suprafață în trecutul său îndepărtat, provocând întrebări despre posibilitatea existenței vieții pe suprafața sa ori în subsolul planetei. Prin colonizarea lui Marte, oamenii ar putea avea acces la resurse și informații inestimabile despre istoria sistemului nostru solar și al evoluției vieții. Baza umană pe Marte ar funcționa ca un centru științific avansat, unde cercetătorii ar putea săpa mai adânc în straturile de sol, să analizeze compoziția atmosferei și să exploreze craterele și canioanele care ascund posibile secrete. Fiecare pas pe suprafața lui Marte ar putea fi important în dezvăluirea misterelor cosmosului, dar și în evoluția cunoștințelor noastre despre originea vieții. Mutarea parțială a omenirii pe planeta roșie ar putea asigura supraviețuirea speciei noastre în eventualitatea unor catastrofe care ar putea lovi în viitor singura noastră casă cunoscută, Pământ, unde vulnerabilitatea la amenințări naturale devine din ce în ce mai evidentă.
Colonizarea și crearea unei a doua așezări umane pe Marte mai are și avantajul diversificării resurselor, asigurând mai multă materie primă pentru dezvoltarea civilizației. Marte oferă un mediu în care tehnologia modernă poate fi testată pentru sustenabilitatea vieții. Dezvoltarea tehnologiilor de producție alimentară, de generare a energiei și gestionarea resurselor pe Marte ar putea avea aplicații practice și pe Pământ, putând contribui la soluționarea problemelor globale precum foametea, dependența de combustibilii fosili și exploatarea resurselor naturale. Colonizarea lui Marte ar putea reprezenta primul pas către transformarea omenirii într-o specie interplanetară. În ultimele decenii, omenirea a realizat progrese semnificative în explorarea planetei Marte, pregătind terenul pentru o viitoare colonizare. Misiunile spațiale și descoperirile științifice au contribuit la înțelegerea condițiilor de pe Marte. Capacitatea de a susține viața umană pe Marte depinde în mare măsură de capacitatea de a crea sisteme eficiente de susținere a vieții într-un mediu ostil, de la producerea locală a oxigenului la gestionarea deșeurilor și la creșterea plantelor pentru hrană. Infrastructura de susținere a vieții va juca un rol crucial în colonizarea de succes a planetei roșii. Marte are o atmosferă mult mai subțire decât cea a Pământului, alcătuită în principal din dioxid de carbon cu cantități mici de azot și argon. Presiunea atmosferică medie pe Marte este de aproximativ 0,6% din cea de pe Pământ. Această atmosferă redusă reprezintă o provocare semnificativă pentru colonizare, deoarece oferă protecție limitată împotriva radiațiilor solare și a impactului micrometeoridelor. Clima este caracterizată de variații extreme de temperatură, cu minime scăzute de până la minus 140 de grade Celsius în timpul nopții și maxime de aproximativ 20 de grade Celsius în timpul zilei în zonele ecuatoriale în timpul verii marțiene. Acest regim termic solicitant impune cerințe stricte pentru infrastructură și echipamentul folosit pe Marte, necesitând tehnologii avansate pentru a gestiona aceste condiții extreme. Planeta Roșie mai este cunoscută și pentru furtunile de nisip care îi pot acoperi întreaga suprafață. Aceste furtuni pot afecta vizibilitatea, particulele fine de praf se pot depune pe panourile solare și pot crea condiții de mediu dificile și pentru alte echipamente tehnice. Gestionarea și protecția împotriva acestor furtuni reprezintă o adevărată provocare pentru orice colonie umană.
Descoperirile recente sugerează prezența apei sub formă lichidă sub suprafața marțiană. Accesul la această resursă vitală este esențială. Găsirea și exploatarea acestor rezerve de apă reprezintă un aspect vital. De asemenea, va fi necesară crearea de structuri care să ofere protecție împotriva radiațiilor solare periculoase. Construirea habitatelor subterane ar putea fi soluția pentru a minimiza expunerea la aceste pericole. Marte are un peisaj variat, inclusiv câmpii extinse, canioane adânci, munți imensi și calote de gheață la poli. Această diversitate geografică oferă oportunități unice pentru explorare și colonizare, dar implică de asemenea provocări logistice pentru identificarea locațiilor optime coloniilor umane și pentru construirea infrastructurii necesare. Colonizarea lui Marte reprezintă o perspectivă îndrăzneață și provocatoare, care ne poartă pe un drum nesigur, dar plin de promisiuni. Atmosfera rară, temperaturile extreme și alți factori specifici lui Marte reprezintă provocări semnificative. Cu toate acestea, istoria umanității a demonstrat că obstacolele aparent de netrecut au fost transformate în oportunități. Va fi un efort pe care o singură națiune sau organizație nu-l va putea susține pe deplin. Doar colaborarea la nivel global ar putea transforma visul colonizării planetei roșii în realitate.